vor să scape de aur de la parlamentare. Deci e disperare mare pe concurență, e disperare la maxim. De puțin să gândesc ei la oameni, dacă ei sunt capabili să distrugă bunurile, proprietatea omului, cu acțiuni de genul ăsta. Nu se dezlepesc. Intenționat pe oglindă, ca să nu puteți pleca de pe loc. Deci uitați-vă și bătaie de joc. Da. Și hârtia proastă ca să nu se lupă, că dacă era de plastic se tragea. Uitați-vă ce bătaie de joc. Vedeți, Doamne, că aș face o campanie. Dar sunt ilegale și nu se pot dezlepi. Hârtie e proastă, vedeți, nu se pot dezlepi. Anume ca să enerveze oamenii, ca să nu boboteze. Cel mai important e fapta în sine, nu că filmez sau nu filmez. Dumneavoastră nu mă filmați bine. Nu mă filmați. De ce nu mă filmați? Noi filmăm pentru că noi nu avem nimic de ascuns, filmăm pentru că noi să arătăm și cum face dumneavoastră treaba. În tot orașul, pe foarte multe străzi, pe foarte multe mașini, sunt lipite. E și în spatele. E lipit, nu? Deci anume să-și bată joc de oameni, că nu se șterge, nu se poate rupe aia de pe mașină. Lumea care nu gândește așa ceva nu se poate face. Au lipit anume cu fața mea ca să vă nerveze pe voi și spun, uite ce face Bușutar. Chiar dacă teoretic ne respect față de voi, alegători, noi trebuia să oprim orice acțiune electorală, uite că nu te lasă, nu te lasă concurența. Își bate joc și de voi și de mine și de toți. Să tem ca nu cumva Aur să ajungă la guvernare. Să tem ca nu cumva Boșutan să ajungă în listul care să urmă. Pentru că n-ați reușit să mă speriați, pentru că n-ați reușit să mă cumpărați, pentru că n-ați reușit să mă intimidați. Încercați să enervați susținătorii. Vedem, Dumnezeu va decide. Cum se poate așa ceva, bă? Cum se poate? Noi avem reguli, noi avem lege, nu avem nicio limită, își bat joc de noi. Vă zic. Nu mai contează nimic. Am văzut poliția mă să întâmpla ceva la bloc. Dar numai în parcarea asta s-a întâmplat. Nu. În tot Sau orașul. Vedeți până unde merge ticăloșia și nemernicea lor? Să nu mă ducă. Bun. Dă-te, Paulică. Adevărul că e ingenioasă treaba. Unde să ajunge, domnule?